Aleluia! Și mai presus de orice lucru să fiu vindecat. Mai presus de orice lucru să fiu vindecat. Dar nu în numele oricărui om. Și în rănile Domnului Iisus Hristos. Și în numele Lui, și spune Biblia, cuvântul Sfânt, în niciun alt nume nu avem mântuire decât doar numai în numele Lui Iisus Hristos. E cel mai frumos nume. Emanuel, tălmăcirea Lui înseamnă Dumnezeu este cu noi. Ca și dăm dovadă să vede că Hristos este cu noi. Trăiască Domnul! Și mă rog ca El să treacă dimineața zilei de astăzi de la inimă la inimă. Să-și facă cărare cu mâna Lui Sfântă, să dea la o parte nelegiuirea și pedicile din viața noastră care îl împiedică pe Dumnezeu să lucreze în viața ta sau în viața mea și să lucreze după cum voiește El. Și tu să spui cu gura, facă-ți-se voia ta, Doamne, în viața mea. Amin? Facă-se voia lui Dumnezeu în viața mea. Facă-se voia lui Dumnezeu în viața ta și spune amin dacă vrei. Voia lui Dumnezeu știți care este? Sfințirea noastră este apropierea noastră de Dumnezeu. Domnul să ne vrednicească pentru aceste lucruri. Domnul să ne întărească, să ne autorizeze pentru lucrurile acestea. Să ne dea puterea zi de zi. Este poetul unui cântări spune, zi de zi mergând pe cale, frate credincios. Aleluia! Trebuie, că vrei, că nu vrei, trebuie să ne sfințim, să ne apropiem de Dumnezeu. Pentru că alegerea pe care a făcut-o Dumnezeu cu privire la viața ta, cu privire la viața mea, n-a fost la voia întâmplării, ci a fost un plan bine stabilit de Dumnezeu de la început. A fost un plan hotărât de Dumnezeu mai dinainte. Înainte să te fi născut tu și să mă nasc eu. Înainte ca să vii pe pământ sau să te faci cât un plod în pântecele Maicii tale, ca să primești chipul în pântecele Maicii tale, Dumnezeu din cer te-a ales și te-a pus deoparte pentru mântuire. Slăvit să fie numele Lui Dumnezeu. Și vreau dimineața aceasta să înțelegi că Duhul Sfânt prin gura mea îți vorbește și te întreabă, stai cumva nepăsător față de așa o mare mântuire pe care Dumnezeu te-a chemat să fii mântuit. Și tu refuzi mântuirea lui Dumnezeu, refuzi darul Sfânt al lui Dumnezeu. Hristos este aici, mărirea Lui. El este între noi, mărit să fie numele Lui. Să-ți cerceteze viața ta, să-ți cerceteze rărunchii tăi și să înțelegi că despărțit de Dumnezeu n-ai să poți să faci nimic. Chiar dacă te vei căuta să te duci departe de fața lui Dumnezeu. Și unul dintre oamenii lui Dumnezeu a zis, unde mă voi duce departe de fața lui Dumnezeu? Te poți ascunde de El. Dacă te ascunzi în inima pământului, Domnul este și acolo. Sau în mare, sau în cer, El este și acolo, slăvit să fie Dumnezeu. Înaintea Lui este totul gol. Evanghelia spune și descoperit, slăvit să fie numele Lui Dumnezeu. Noi suntem înaintea Domnului cum? Goi și descoperiți. Cum suntem descoperiți? Să citea psalmul acela frumos 139. Domnul te cunoaște când te ridici și când stai jos. Și de departe, auzi, nu din apropiere, El este în cer, mărit să fie numele Lui. Și de departe, El îți cunoaște gândirea ta. Știe și în momentul acesta ce gândești. Despre tine. Unde este gândul tău. Despre cine cugeți. Știe Dumnezeu planurile tale. Știe gândurile tale cu care ai venit în locul acesta. Îți cunoaște inima ta că totul este gol. Și Evanghelia se repetă. Și descoperiți, spune înaintea lui Dumnezeu. Mărire lui Dumnezeu. Și începe cuvântul Domnului în versetul 4 și zice, prin Ieremia, într-un tânăr, el se autoidentifică înaintea lui Dumnezeu și se zice așa, cuvântul Domnului, aleluia, mi-a vorbit astfel. Ce mi-a vorbit oare cuvântul lui Dumnezeu astfel? Cuvântul lui Dumnezeu i-a vorbit lui Ieremia un cuvânt, auziți, pe care
vrea să-l cheme în slujbă și să-l pună în slujbă. Auziți versetul 5. Și mai înainte ca să te vin tocmit în pântele Maicii tale, te cunoșteam și mai înainte ca să vii ieși tu din pântecele ei, eu te pusesem deoparte și te făcusem proroc al neamurilor, mărit să fie Dumnezeu. Înainte de orice lucru, El ne-a cunoscut. El te-a cunoscut. El ne cunoaște pe fiecare în parte pe nume. Chiar cuvântul Domnului spune în Exod despre robul său Moise. Când Dumnezeu l-a chemat, la fel și pe Moise, și să-l trimiată la poporul lui Dumnezeu, să-l trimiată, să-l pună în slujba lui Dumnezeu, el zicea un cuvânt: arată poporul unde trebuie să mă duc, ce trebuie să fac, cum voi putea să cunosc toate lucrurile. Și spune Domnul Dumnezeu lui Moise: eu te cunoșteam dinainte, mărire lui Dumnezeu, dinainte să te fi născutul din pântecele Maicii tale. Eu, Domnul, te-am ales și te-am pus deoparte pentru mântuire și să fii un proroc al neamurilor. Mărit să fie Dumnezeu, un bun conducător, un bun luptător, mărit să fie Dumnezeu, un om care să poarte steagul lui Dumnezeu. Elomena Galovat, ca să poată să meargă cu bucurie înaintea Domnului, exact ca prietenul lui Dumnezeu Abraham. Le spune cuvântul lui Dumnezeu că Dumnezeu a ieșit la vorbă, la sfat cu Abraham și l-a întrebat. I-a zis: caut un om! Un om caută Dumnezeu în întreaga țară ca să fie ca robul meu Abraham, prietenul meu, spune cuvântul Domnului. Ca voia lui Dumnezeu pentru omul acela să nu-i se pară o povară. Te întreb și te întreabă Duhul Sfânt în dimineața zilei de astăzi: cum ți se pare pocăința? Cum mi se pare pocăința? O povară sau o binecuvântare din mâna lui Dumnezeu? Cum ți se pare, dragul meu, slujba pe care Dumnezeu ți-a dăruit-o? Cum mi se pare jugul pe care mi l-a pus Hristos și m-a chemat la mântuire? Cum mi se pare darurile pe care Dumnezeu mi le-a dăruit? Și atunci când eram plin de râvnă de la început și ne-am cerut: Doamne, vreau să fiu proroc. Am cerut lucrurile acestea. Ca mine ai fost și tu și fiecare în parte. A zis: Doamne, vreau să primesc Duhul Sfânt. Și m-am luptat mult pentru lucrul acesta. Am postit, m-am rugat Domnului, am căutat să mă sfințesc și Dumnezeu mi-a dăruit ceea ce cer. Amin? Și spune cuvântul Domnului că ești Dumnezeu. Când l-a pus pe Moise în slujbă și l-a chemat, mare cuvânt, i-a zis Dumnezeu, în versetul 5 acolo, la 38, mi se pare, cu cuvântul Domnului i-a zis așa: cerem ce vrei acum și îți voi da. Mărit să fie numele lui Dumnezeu. Auzi că Dumnezeu te ascultă. Dumnezeu te ascultă și îți dă răspuns la rugăciunea ta. Și zice: cerem ce vrei și îți voi da. Ai cerut Duhul Sfânt, te-a făcut proroc, ți-a dat dar și de vedere. Și acum trebuie să lucrezi pentru Domnul. Nu e un lucru ușor. Decât că Biblia spune: luați jugul meu, că este bun. Și sarcina Domnului cum este? Ușoară. E grea pocăința. Știți când e grea? Când o complicăm noi. Când vrem să o trăim noi cum ne place nouă. Cum vrem să o aducem noi. Spuneam odată și o spun cu cea mai mare îndrăzneală: pocăința, dragii mei, n-am adus-o noi. N-am făcut-o noi. Pocăința ne-a adus-o Dumnezeu din ceruri. Dumnezeu ne-a dăruit pocăința tuturor neamurilor. Și Apostolul Petru vine cu Pavel împreună și zice: oare nu vedeți că aceștia oameni care au primit Duhul Sfânt ca și noi, trebuie și ei să se pocăiască, adică să fie botezați și ei în numele lui Iisus Hristos din Nazaret. Amin. Și în Fapte 17:30, cuvântul Domnului spune că ești Dumnezeu, nu ține în seamă de vremurile de neștiință. Dar cuvântul Domnului cum este? O poruncă. Nu este orice cuvânt.
Este o poruncă a lui Dumnezeu care poruncește tuturor oamenilor de pretutindeni să se pocăiască. Nu se poate schimba nimic. E legislația dată. E legea în picioare a lui Dumnezeu, care a pus-o pentru fiecare în parte dintre noi și care trebuie să o trăim. Și care trebuie să umblăm în ea ca să fim mântuiți noi și familia noastră. Iosua spunea un cuvânt: Doamne, cât despre mine, eu, dar nu singur. Casa mea. Și casa mea, familia mea, vreau să fiu mântuit, să fie numele lui Dumnezeu. Și cuvântul Domnului spune că l-a cunoscut pe Ieremia înainte să se fie născut. Și în momentul când te cunoaște Dumnezeu, să știi că El te alege. După alegere vine și pusul tău deoparte. Și atunci când te pune Dumnezeu deoparte, te pune odată pentru mântuirea ta, pentru mântuirea oamenilor, pentru că slujbele sau darurile pe care le ai, nu le ai pentru folosul tău, ci le ai în vederea altora, ca să mântui și să scoți la mântuire, slăvit să fie Dumnezeu. Și dacă ne uităm în Isaia, în capitolul 49, cuvântul Domnului spune așa, de la versetul 1, de la jumătatea versetului vreau să citesc. M-a chemat din sânul mamei și m-a numit. De la ieșirea din pântecele mamei, auzi cum i-a zis, m-ai făcut gura ca o sabie ascuțită. Mare cuvânt. Dumnezeu îți face gura ca o sabie ascuțită, m-a acoperit cu umbra mâinii Lui și m-a făcut o săgeată ascuțită. Auzi cum ești. Ca o săgeată ascuțită. Era un cuvânt în armată pentru cei care au făcut armată. Eu am făcut-o la Grăniceni. Și spunea comandantul de acolo, trebuie să iei ținta punct ochit, punct lovit. Săgeata, care reprezintă cuvântul lui Dumnezeu, care iasă prin gura ta, trebuie să fie cu putere să iasă cu rapidiciune. Doamne, ajută-ne! Amin? Amin? Și oamenii aceștia Dumnezeu îi alege și îi pune deoparte pentru mântuire în momentul în care vede că vorba lor este ca o sabie. O sabie are o putere extraordinar de mare. Și cuvântul lui Dumnezeu zice că este o sabie cu două tăișuri. Cu o parte taie și cu cealaltă vindecă. Pune balsam vindecător, mărit să fie Dumnezeu. Dar ce taie? Taie răstarii de amărăciune. Aleluia! Ai milă de noi, Doamne! Vreți ca Domnul să taie răstarii de amărăciune de la noi? Aleluia! Amin, aleluia! Voi doriți lucruri mari de la Dumnezeu. Aleluia! Dar când taie Dumnezeu să știi că și doare. Dar când doare să știi că aia e o binecuvântare pentru tine. Spuneam de multe ori, injecția când o dă unui om doare, dar la urmă face bine, te însănătoșește. Mărit să fie numele lui Dumnezeu. Mărire Domnului Iisus. Voi cuvântul Domnului spune mai departe, m-a făcut o săgeată ascuțită, m-a ascuns în tolba Lui cu săgeți, mărit să fie numele lui Dumnezeu. Dumnezeu te ascunde în tolba Lui cu săgeți și te pune ca la vremea hotărâtă, unde trebuie să te trimite, mărit să fie Dumnezeu. Amin? Amin. Sunteți de acord? Pentru că Dumnezeu este stăpân pe lucrarea mâinilor Lui. El este stăpân peste orice suflare. Și în mod special, dacă ești un om al lui Dumnezeu, dacă ești un evanghelist, ești un proroc, ești un cântăreț, ești un presbiter, ești un diacon, ești un lucrător în casa lui Dumnezeu, Dumnezeu te trezește în mes de noapte sau te înștiințează, îți vorbește, ca lui Filip altădată și-o zis, Filipe, Du-te! Aleluia! mărire Domnului, du-te! Ajunge Filip n-a stat la discuție să negocieze cu Dumnezeu. A zis, Doamne, iată-mă, trimite-mă, mă duc, mărit să fie numele lui Dumnezeu. Și sabia a ieșit din tolba lui Dumnezeu și l-a trimis. Du-te și ajunge calm. Mărire Domnului Iisus. Și el a ascultat, dacă n-a ascultat, poate îl costa ca pe Iona altădată, când i-a zis Domnului Iona, du-te la cetatea Ninive și spune-i să se pocăiască. Aleluia! Doamne, învață-ne căile Tale și orânduielile Tale. Să avem viață și să trăim, mărit să fie numele Tău.
Apoi cuvântul Domnului spune că El te va trimite. Și că te trimite Dumnezeu, spune unde te duci, trebuie să asculți. Ca slujitor, te sună noaptea telefonul și îți spune, Aleluia! frate, mă doare tot. Vino și roagă-te pentru mine. Ce faci? Te duci sau nu te duci? Am auzit mărturisirile unor oameni care veneau și mi-au spus. Și am învățat din pățănile altora. N-am vrut să învăț din pățania mea. Pentru că Biblia spune, omul înțelept învață din pățania altuia. Când a sunat o soră la un alt frate și a zis, frate, te rog în numele lui Iisus, vino că e problemă în familia mea. Știi ce a zis fratele la miezul nopții? O, îmi pare rău, nu pot să vin. De ce, frate? Acum sunt dezbrăcat, mă scuzați, așa au zis fratele. Sunt în pijama în patul meu și m-am pregătit să dorm, nu pot să vin. Las că vin mâine dimineață. Așa face un rob al lui Dumnezeu. Așa face un trimis al lui Dumnezeu. Așa face un slujitor al lui Dumnezeu. Nu! Atunci când ești chemat, trebuie să te duci. Cuvântul Domnului spune, niciun ostaș nu se încurcă cu treburile lui dacă vrea să fie înscris la oaste și să fie pe placul celui care l-a înscris. Mărit să fie Dumnezeu. Amin. Apostolul Pavel vine și zice, alergați dar în așa fel ca să căpătați premiul sau cununa, cum vrem noi, la 1 Corinteni capitolul 9. Și el, ca un bun slujitor, a zis așa, eu mă lupt cu pumnul, dar nu ca unul care lovește în vânt. Și l-a zis, mă port aspru cu trupul meu. Este momente în care trebuie să te porți aspru și dur cu trupul tău. Chiar dacă îi place, poate afară o fi frig, și în patul tău este cald sau în casa ta este căldură și te simți bine, trebuie să te porți aspru cu el. Să-i spui, ridică-te și la treabă, pe la slujbă. Amin? Că Dumnezeu te va răsplăti. Dumnezeu spune în Apocalipsa 22 cu 12, iată, eu vin curând și răsplata mea este să dau după ce? Pe faptele lui. Dacă ai ascultat, îți vei primi binecuvântarea. Dar dacă n-ai ascultat, ce ai făcut, ai vei vedea. E drept sau nu? Așa-i. Domnul să aibă milă de noi și să ne ajute Fiul lui Dumnezeu să rămânem la îndemâna lui Dumnezeu. Dacă Dumnezeu te-a chemat la oase și te-a pus deoparte pentru slujbă, aș vrea să înțelegi un lucru, că Cel ce alege este Domnul. Amin? Spune cuvântul Domnului, mulți chemați, dar puțini sunt aleși. Și printre ei care sunt aleși și te vezi că ai vrea să fii și tu un ales, trebuie să lucrezi după rânduială. Și mă rog ca Duhul Sfânt să ne ajute pe fiecare parte. Să ne dea puterea. Cuvinte mi se dă de la Domnul, dar văd că timpul s-a dus să scurge și n-ar vrea să fiu pricină de poticnire pentru cineva. Știți cum se face noștri? I-am spus că Domnul cunoaște și gândurile. Acum El și cântă. Acum El și prorocește. Acum și predică Evanghelia. Parcă nu l-am știa cine. Spunea cineva, El le face pe toate, dar cu ură, o spus, cu dușmănie. Și am spus, ce să fac? Certați-vă cu Dumnezeu. Că El mi le-a dat. Aleluia. Și El m-a chemat să-i slujesc. Dacă Domnul vrea să se folosească de gura mea, fie într-un fel, fie în altul, stau la îndemâna lui Dumnezeu. La fel ca și mine, fă și dumneata și dacă poți mai bine, fă și Domnul te va binecuvânta, slăvit să fie Dumnezeu. Pentru orice lucru spuneam, eu sunt exact precum cafeaua aia, 3 în 1. 3 în 1. Știți cum vine? Tatăl, Fiul și Duhul Sfânt într-unul singur, în mine. Și cuvântul Domnului spune, Hristos în voi. Amin? Cum? Nădejdea slavei. Trăiască Domnul. Amin. Domnul să ne ajute și să ne binecuvinteze și să înțelegem că și Domnul este Cel care te-a ales. Dacă te-a ales Domnul, rămâi un ales al lui Dumnezeu. Amin. Opresc aici și nu vreau să continui prea mult. Cred că rămâne cuvântul în suspans, undeva în derivă, dar știu că Dumnezeu îl va duce la linia de plutire prin frații mei scumpi. Domnul Iisus să-i binecuvinteze. Amin. Amin.